Bună ziua, frumoși mei vărsători, bine ne revedem, dragii mei. Am ajuns în sfârșit și la voi să vedem ce se întâmplă în această perioadă pe plan amoros pentru toate categoriile de vărsători, cei care aveți o relație și cei singuri, separați sau borlaci, nu știu, divorțați, da? Nu uitați că în descriere vă las minutul exact, dar în același timp nu plecați încă, niciunul dintre voi, pentru că avem 3 mesaje de la Oracol în comun pentru toți. Hai să vedem care sunt cele mai importante mesaje care trebuie să le ascultați de pe acest canal relaționate cu iubirea, bineînțeles, pentru toți cei care au soare, luna, ascendent sau Venus în Vărsător. Începem. Primul mesaj. Dialog intern. Primii pași și iubire de sine. Tu poți, ți se spune. Ok, ce înțeleg de aici este că vărsătorul trebuie să înceapă să stea de vorbă foarte serios cu el însuși. Da, să înceapă să facă deja primii pași înspre interior. Are legătură cu iubirea de sine, dar atenție, special pentru cei care nu vă respectați pe voi înșivă și nu vă puneți pe voi pe primul plan, da? Pentru că energia vărsătorului în general este una de independență, este una de, da, un cert egoism, de ce nu? Pentru că sunt foarte mult către ei înșiși. Cei care nu vă regăsiți în a fi în așa mai egoiști, să zicem, trebuie să începeți să faceți primii pași înspre a vă iubi mult mai mult pe voi, dragii mei. Vi se spune că puteți, indiferent că vi se pare că în viața voastră au loc multe evenimente care vă dau peste cap, indiferent că poate ați trăit momente în care a trebuit să păstrați niște aparențe. Nu contează ce s-a întâmplat. Important e că aici se spune că tu poți să începi acest proces de a dialoga cu tine însuți către a te iubi. Despre asta este vorba aici. Hai să vedem, începem cu cei care aveți o relație, să vedem cum se aspectează această perioadă, da? Aș spune jumătatea lui mai, jumătatea lui iunie, pentru că deja suntem la jumătatea lunii mai, nu pot să mai spun că este doar pentru luna mai această etalare. Să vedem cum se aspectează din punct de vedere al iubirii, da? Pentru voi cei care aveți o relație. Hai să vedem. Zece de spade. Se termină un calvar, aș spune, sau se termină o perioadă agonică, se termină o perioadă complicată din viața voastră. Cavaler de spade este un fel de, vine să spun, renaștere aici pentru unii dintre voi, renașterea relației sau renașterea ta ca persoană. 9 de cupe, ați recuperat, te recuperezi. Nu știu ce s-a întâmplat pentru unii dintre voi în relația voastră, dar pare că s-au întâmplat lucruri urâte, poate aici vorbim despre trădări, vorbim despre atacuri la persoană, poate te-ai simțit atacat sau poate tu ți-ai atacat partenerul, aici se termină această perioadă urâtă, aș spune. Și e ca și cum ți-a fost de folos. Tot greul ăsta în care a fost, toată perioada asta urâtă și agonică, va da un rezultat aici. Îți va da un fel de integritate, vine să spun, nu știu de ce simt cuvântul ăsta. Te face mai încrezător în propriile forțe. Aici vorbim despre ajutorul, după cum am zis, pentru că tu trebuie să ai un dialog intern cu tine sau să ai un dialog cu persoana de lângă tine, dacă amândoi ați suferit și amândoi, sau mă rog, v-ați atacat unul pe celălalt, să începeți procesul de vindecare începând cu iubirea de sine și apoi iubindu-vă unul pe celălalt. Pentru că aici avem niște rezultate
Da? De aici se câștigă ceva. Va exista o satisfacție între voi sau în relația voastră. Da? Va fi o altă culoare, îmi vine să zic aici. 9 de bâte, da, e normal să te... Atunci când terminăm un capitol dureros sau ieșim dintr-o perioadă complicată din relație, rămânem așa cumva reticenți, pentru că 9 de bâte este o carte a neîncrederii. După o perioadă atât de dureroasă, normal că nu mai ai încredere că totul va fi bine pe viitor. Nu este nu e o problemă dacă simți că nu ai încredere. În același timp, 9 de bâte ne arată și cât de puternic ești sau cât de puternică este sau cât de mult s-a împuternicit, dar nu știu dacă e corect împuternicit, s-a închegat, să zicem așa, relația voastră a devenit mult mai solidă, poate. Lumea și Marele Preot. Unii dintre voi aici aș spune că unii dintre voi e posibil să vă despărțiți. Da, sunt două variante aici. Poate sunt mai multe. Până la sfârșit poate mai găsim vreuna, dar oricum nu vreau să mă lungesc mult. Ideea este că la unii dintre voi în relația voastră se va produce o creștere și o structură. Da? Veți închide un capitol agonic și se formează o nouă structură a relației. Chiar dacă neîncrezători pornim din nou la drum, dar asta este, da? E ca și cum ștergem cu buretele și o luăm de la zero, între ghilimele. Iar pentru alții dintre voi, dacă aici vorbim despre acele persoane care au iubire de sine, da? Se iubesc pe ei, sunt mai egoiști în general, aici vorbim despre după o lungă perioadă de lupte între noi doi, mândria mea îmi spune că trebuie să închid relația asta pentru că nu văd viitor. Da? Aici se rupe, se închide un capitol și se pune final unei căsnicii. Da? Deci există ambele cazuri aici. Eremitul, pași de cupe și temperanța. Eu aș spune că inclusiv pentru cei care sunteți așa pe val și spuneți că gata, eu vreau să închid capitolul ăsta, vreau să divorțez, nu știu, aici avem moartea, foarte interesant. Moartea ego-ului, atenție, aici e foarte important. Pentru cei care aveți un ego foarte mare, e ca și cum e momentul probabil că e momentul să dialoghezi cu tine și să vezi dacă nu cumva ego-ul tău ar trebui să treacă printr-o transformare. Pentru că dacă e prea mare și decizia pe care o iei așa în fugă și spui gata, nu mai îmi trebuie, închid, divorțez, că am de-a face cu un copil sau eu idealizez altceva în relația mea, aș spune că aici este o avertizare și vi se spune nu vă grăbiți să închideți această căsnicie. Meditați un pic și încercați să vedeți că de fapt toate lucrurile au rezolvare, toate problemele au rezolvare dacă învățăm că trebuie să ne punem cumva la punct ego-ul. Pentru unii dintre voi e vorba despre asta, da? Pentru cei care aveți probleme cu ego-ul. Dar pentru cei care, după cum am zis, relația va ajunge la un alt nivel, aici vedem un compromis din partea ambilor parteneri. Vedem persoane mature chiar dacă e diferență de vârstă între voi. Ar putea să fie pentru unii dintre voi o diferență destul de semnificativă de vârstă, dar asta nu înseamnă că nu sunteți capabili să ajungeți la
acel compromis. Aici există participarea ambilor parteneri. Aș spune că fiecare vine cu ce are mai bun în el. Unul este un pic mai inocent, mai credul, mai romantic, mai dulce, iar celălalt este foarte serios, dar este foarte rigid. Are așa urechile alea de cal, nu vede stânga-dreapta, dar în același timp e ca și cum ce are unul și nu are celălalt se compensează într-un fel sau altul. Este o relație interesantă, aș spune. Poate aveți de-a face cu... Aici avem așa: Fecioară, Săgetător, Taur, Balanță, Gemeni, un alt vărsător ca și voi, Rac, Scorpion sau Pești. Da, m-a luat sughițul. Cine mă pomenește? Acum, este o lună în care, după cum am spus, va exista o renovare în relația unor vărsători. Este o etapă de vindecare după o perioadă foarte grea a relației. O perioadă de vindecare care, bineînțeles că schimbă percepții, schimbă concepții, schimbă cum îl vedem pe celălalt, cum îl simțim pe celălalt, ne maturizează și ne face să devenim înțelepți. Avem două cărți care ne arată înțelepciunea care se va instala, să zicem așa, între cei doi parteneri. Așadar, este un înainte de creșterea relației și după creșterea relației. Pentru că înainte aveam 10 de spade, o perioadă complicată, dureroasă, și aici avem o perioadă de vindecare și de echilibru. Da? Cam asta e ceea ce vedem. Foarte interesant. Pentru cei care vreți să divorțați, dragii mei, încercați să fiți coerenți, încercați să nu vă grăbiți. Aici vi se spune să faceți primii pași înspre a vedea cu adevărat dacă avem o problemă de ego, să încercăm, să încercăm să reflectăm asupra ce înseamnă cu adevărat să iubești. Pentru că atunci când trăim în ego nu avem cum să iubim. Și aici este moartea ego-ului, nu pot spune altceva. Sau renunțarea la a domina, a controla. Da, foarte interesant. Nu mai am altceva pentru voi. Trecem la cei singuri să vedem cum se aspectează pentru voi, dragii mei, această lună mai-iunie. Nu uitați, mesajele principale le-am explicat în introducere. Dacă nu ați văzut, mergeți să vedeți întâi introducerea și apoi treceți la categoria asta ca să vedem cum fuzionăm acele mesaje cu cărțile de tarot. Să vedem vărsătorii singuri, burlaci sau separați, iubire mai 2024, mai-iunie, da? Jumătatea lui mai, jumătatea lui iunie. Cavaler de monede, nebunul, wow, și 8 de monede. Pentru unii dintre voi avem probabil o propunere de a începe un nou capitol în viața ta. N-aș spune neapărat că vei începe o relație, este doar vine să zic, o tatonare a terenului. Are legătură cu cineva de la locul de muncă, ar putea să fie pentru unii dintre voi, sau dacă nu este de la locul de muncă, este o persoană foarte serioasă, dar destul de reticentă sau timidă. Nu este o persoană îndrăzneață, deschisă, nu.
E o persoană corectă care îi place să facă lucrurile ca la carte, îi place să ajungă să materializeze ceea ce își dorește. Această persoană ar putea să vină cu o ofertă de, nu știu, hai să facem o călătorie ca între prieteni, hai să facem un proiect împreună, nu știu, aici este vorba despre ceva de genul ăsta, de aia zic că poate fi legat de partea financiară pentru unii dintre voi. Cert este că aici se vor da primii pași pentru a construi încet, încet ceva. Ceva se va înfiripa între unii vărsători singuri și o anume persoană, poate fi o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Cavaler de cupe, wow, avem implicația unei alte persoane aici. 7 de bâte și 3 de bâte. Acum, poate fi o altă persoană sau poate fi energia ta. Acest cavaler de cupe, dacă este o altă persoană, această persoană nu-ți oferă încredere, adică tu nu vezi această persoană ca fiind una serioasă. Pe celălalt, da, îl vezi ca fiind serios, dar pe ăsta nu. Pentru că ăsta pare că este mult mai, hai să spunem așa, mai Casanova, nu? Vine așa și nu cu scrisorele, că acum nu se mai poartă, dar poate îți trimite niște mesaje mișto pe WhatsApp. Și ăsta e mai așa, pare mai romantic, e un cuceritor de inimi, da? Și te face să fii foarte reticent și e ca și cum nu mă văd eu cu ăsta pe viitor, da? Aici e foarte clar că reacția ta va fi una de refuz, probabil. Dacă nu e o altă persoană acest cavaler de cupe, s-ar putea să fii tu care să ți se pară că persoana asta care are intenția să construiască ceva cu tine, să ți se pară că este o persoană care nu prea are așa artă de cucerire și s-ar putea să păstrezi distanța un pic cu el sau să nu lași să îți invadeze prea mult spațiul intim. De ce? Pentru că poate tu visezi la altceva. Vrei altfel de început de relație, vrei altfel de cucerire, să zicem așa, dar nu-ți place să fie foarte serios și concret. Tu vrei să fii așa mai romantic, vrei să fii așa mai, nu știu, mai pe detalii, mai... Ăsta este cu detaliile, dar e cu detaliile, cu cadourile concrete. Adică vine și, dacă îi place de tine, omul te invită la masă sau te duce la film sau nu la film, ăsta te duce la film, nu. Stai așa, ca să mă înțelegeți. Dacă îți face un cadou sau, nu știu, îți face ceva care tu ai nevoie, nu-ți face un cadou așa romantic ca ăsta altul. Dacă ăsta altul poate fi ăla care, nu știu, îți deschide ușa la mașină, e foarte elegant, parfumat, ăsta te scoate la film, la teatru, pentru că îi place lumea asta teatrului. E așa telenovelic și el, da? E cu capul în nori, nu este o persoană stabilă ca celălalt. Ca să mă înțelegi care e diferența dintre ei doi. Și poate că tu asta îți dorești, un cuceritor de genul ăsta. Băi, păi să, nu știu, să mă ia și pe mine așa cu cuvinte de vrăjală, nu știu, habar n-am. Zic și eu, da? Mai glumim că suntem oameni. Și de-aia e posibil aici ca tu să fii un pic așa, ca și cum... nu-i pe placul meu totuși, da? Nu prea mă văd. Hai să vedem mai departe. As de spade, 5 de cupe și împăratul. Interesant. Aici ce avem? 7 de cupe. Atenție cu 7 de cupe, da? Știm ce înseamnă 7 de cupe din punctul meu de vedere, cel puțin aici. Avem capul în nori și nu sunt picioarele pe pământ. Dacă avem mai multe opțiuni, pentru că aici e posibil pentru unii dintre voi să existe 2 opțiuni, da? Dacă avem 2 opțiuni, e posibil ca să ne placă ceva din unul și să ne placă ceva din celălalt și să nu se pupe, că nu sunt compleți, niciunul dintre ei sunt cavaleri amândoi, nu au foarte mare experiență, să zicem așa. Acum, asul de spade îți va clarifica cumva care e cea mai bună opțiune dintre cei doi.
Dacă vorbim de două persoane. Dacă nu vorbim de două persoane și vorbim de una singură, vei vedea cu adevărat ce îți place mai mult sau ce cauți tu în momentul de față. Pentru că dacă tu cauți în momentul de față ceva solid, ceva stabil, ceva de viitor, da? Atunci vei ști dacă va fi ok să intri în relație cu persoana asta sau nu. Atenție la văzutul, hai să zicem așa, paharului pe jumătate gol. Pentru că Cinciul de cupe este o carte de genul ăsta. Mă uit numai la ce lipsește persoanei ăsteia în loc să mă uit și la calitățile pe care le are. Da? Și aici este momentul să începi să vezi și să fii așa un pic stăpân pe tine și să spui, băi, ok, hai, îmi asum că persoana asta are intenții probabil serioase cu mine, nu stau să mă uit doar la partea care lipsește, ci mă uit în ansamblu, da? Aici îmi asum că, na, văd ce văd la persoana asta, văd ce îmi place, văd ce nu-mi place și mă comport ca atare, ca o persoană matură, adultă. Dacă nu-mi convine ceva, îi spun, uite, mie nu-mi place asta la tine sau mie mi se pare că îți lipsește, nu știu, romantismul sau romanticismul, cum se zice, habar n-am, da? Sunt anumite lucruri pe care tu trebuie să le transmiți, trebuie să-ți asumi, dar atenție, nu o face din poziție de dacă nu ești ca mine, așa, de muncit, n-am ce să vorbesc cu tine, că ești tu diferența prea mare între noi doi de toate, și de statut și de, da, deci nu de pe poziție de ego, să fie de pe poziție de maturitate în care, bă, eu mi-asum, ok, îmi place ceva la omul ăsta, altceva nu-mi place, îi spun, dar îi spun într-un fel constructiv, da? Îi spun că eu vreau ceva serios de viitor, dar condițiile, pentru că asul de spade poate însemna condiții. Ajungem la un pact aici. La un pact cu ce facem, cu ce nu-mi place la tine, da? Deci aici e vorba despre sinceritate, dar nu din poziție de dominare. Atenție cu acest aspect. Așadar, ideea este că există posibilitatea foarte mare pentru mulți dintre voi să dați primii pași într-o relație serioasă, cu condiția să vă asumați ce lipsește, ce nu-ți place, cum comunici acest aspect, da? Și ar putea ca această relație să aibă un viitor stabil. Pentru că aici e vorba de a construi de la zero o relație împreună cu cineva, fiind ca un fel de începători sau ucenici amândoi. Da? E ca și cum hai să ne cunoaștem împreună și să construim împreună o relație serioasă. Despre asta e vorba aici. Foarte interesant. Atenție la această energie. Scoateți capul din nori și stați cu picioarele pe pământ. Da? Nu luați decizii dacă nu sunteți siguri 100% dacă vreți să începeți această relație. Relația are potențial, dar e vorba despre asumare. Îmi asum sau nu mi-asum ce nu-mi place, accept ce nu-mi place la această persoană, cum fac să-i comunic ca să nu se simtă înjosită într-un fel sau altul, da? E vorba de diplomație, dragii mei, aici. Cam asta e. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem, dragii mei, în următoarea detalare.